Ai fost deja conștient că urcarea scărilor sau ridicarea de pe scaun devine din ce în ce mai dificilă după 60 de ani? Această slăbiciune a picioarelor nu este doar un disconfort, poate afecta independența și calitatea vieții tale. Dar iată vestea bună. Există soluții simple și eficiente pentru a-ți recăpăta forța musculară. Am ajutat multe persoane să depășească această provocare și astăzi voi împărtăși 3 secrete puternice care pot transforma mobilitatea ta. Și partea cea mai bună, poți începe să le aplici chiar astăzi, în confortul casei tale. Dacă vrei să ai din nou picioare puternice și ferme, fii atent la fiecare detaliu pe care îl voi dezvălui. Sunt tehnici dovedite care pot schimba viața ta. Pierderea forței musculare în picioare după 60 de ani este o provocare care afectează mii de oameni, dar nu trebuie să fie întotdeauna o soartă inevitabilă. Corpul nostru suferă transformări naturale odată cu îmbătrânirea, iar înțelegerea acestor procese ne permite să creăm strategii inteligente pentru a ne menține vitalitatea și independența. Principalele cauze ale slăbiciunii musculare sunt direct legate de schimbări biologice. Reducerea treptată a hormonilor, în special a testosteronului și a hormonului de creștere, afectează direct capacitatea organismului nostru de a construi și menține masa musculară. În plus, sedentarismul tot mai prezent în stilul de viață contemporan accelerează acest proces de deteriorare musculară. Cercetătorii și specialiștii în gerontologie au demonstrat că această condiție nu trebuie acceptată pasiv. Studiile recente arată că, cu intervenții adecvate, este posibil să inversăm semnificativ pierderea forței musculare, chiar și la vârste mai înaintate. Neuroplasticitatea și capacitatea de regenerare a corpului uman sunt mult mai impresionante decât își imaginează mulți. Sarcopenia, termen tehnic care definește pierderea progresivă a masei musculare legate de vârstă, nu este un proces ireversibil. Mușchii noștri răspund pozitiv la stimuli corecți, indiferent de vârstă. Secretul constă în a înțelege cum să provocăm aceste răspunsuri într-un mod sigur și eficient. Diverse studii confirmă că persoanele de peste 60 de ani pot nu doar să își mențină, ci și să își crească forța musculară prin strategii specifice. Exercițiile de rezistență, o nutriție adecvată și practici care stimulează producția hormonală naturală sunt fundamentale în acest proces de recuperare. Vestea bună este că nu ai nevoie de echipamente costisitoare sau de săli de sport sofisticate pentru a începe această transformare. Mișcările simple efectuate acasă, folosind greutatea corpului propriu sau obiecte din viața de zi cu zi, pot declanșa schimbări semnificative în condiția ta fizică. Fiecare pas mic contează pe această cale de recuperare musculară. Fie că îți faci o plimbare zilnică, efectuezi exerciții de întindere sau îți ajustezi alimentația, investești în sănătatea și calitatea vieții tale. Persistența și consistența sunt mai importante decât orice efort intens și de moment. Pregătește-te să descoperi cum este posibil să recâștigi forța picioarelor tale și să-ți recapeți independența. Următoarele strategii pe care le vom împărtăși pot schimba în mod literal cursul sănătății tale fizice în anii următori. Sarcopenia, fenomen complex care reduce progresiv masa musculară, are cauze multifactoriale care depășesc simplul îmbătrânire. Înțelegerea acestor mecanisme este esențială pentru a dezvolta strategii eficiente de intervenție. Schimbările hormonale joacă un rol crucial în acest proces. Odată cu îmbătrânirea, are loc o scădere semnificativă a producției de hormoni anabolici, cum ar fi testosteronul și hormonul de creștere. Această reducere afectează direct capacitatea corpului de a sintetiza proteine musculare și de a menține masa musculară existentă. Sedentarismul intensifică acest cadru. Când mușchii nu primesc stimuli adecvați, inițiază un proces de atrofie accelerată. Fiecare zi fără activitate fizică contribuie la slăbiciunea progresivă, creând un cerc vicios prejudiciabil sănătății musculare. Factorii nutriționali influențează de asemenea decisiv acest context. Reducerea consumului de proteine, comună printre persoanele în vârstă, compromite capacitatea de regenerare tisulară. Corpul are nevoie de aminoacizi esențiali pentru a menține integritatea musculară, iar aportul scăzut de proteine îngreunează acest proces natural de regenerare. Problemele genetice și metabolice interferă de asemenea în progresia sarcopeniei. Unii indivizi au o predispoziție genetică care accelerează pierderea musculară, făcând și mai importantă adoptarea de obiceiuri preventive. Sistemul nervos joacă, de asemenea, un rol activ în acest proces. Odată cu îmbătrânirea,
Are loc o reducere a comunicării între neuronii motori și fibrele musculare, diminuând capacitatea de contracție musculară și coordonarea motorie. Inflamațiile cronice de grad scăzut, comune la vârste mai înaintate, contribuie la acest cadru. Marcatorii inflamatori pot accelera degradarea musculară, creând un mediu intern nefavorabil menținerii masei musculare. Este important de subliniat că aceste procese, deși naturale, nu sunt ireversibile. Intervențiile adecvate pot nu doar să frâneze această progresie, ci și să inverseze parțial efectele sale. Strategiile integrate care implică exerciții specifice, nutriție echilibrată și suport medical pot restaura semnificativ forța musculară. Cheia constă în înțelegerea sistemică a corpului uman. Nu există o soluție unică, ci o abordare multidisciplinară care să țină cont de particularitățile individuale ale fiecărui organism. Cunoașterea acestor mecanisme ne permite să dezvoltăm strategii personalizate și eficiente pentru a menține vitalitatea musculară. Prima etapă pentru a întări picioarele implică exerciții de rezistență, o strategie fundamentală pentru a recâștiga forța musculară. Spre deosebire de ceea ce își închipuie mulți, nu sunt necesare echipamente complexe sau săli de sport scumpe. Exercițiile simple, folosind greutatea corpului propriu, pot declanșa transformări impresionante. Mișcările precum genuflexiuni ușoare, urcări și coborâri de trepte și plimbări controlate pot stimula direct grupurile musculare ale picioarelor. Cheia stă în progresia graduală și în execuția corectă. A începe cu serii scurte și repetări reduse permite corpului să se adapteze fără riscuri de accidentări. Întinderile specifice completează această strategie, îmbunătățind flexibilitatea și pregătind mușchii pentru sarcini mai intense. Exerciții precum ridicarea tălpilor, extensia genunchilor și mișcări circulare pot fi efectuate ușor acasă, fără a necesita echipamente specializate. Frecvența este mai importantă decât intensitatea. Efectuarea acestor mișcări de 3 sau 4 ori pe săptămână, cu perioade adecvate de odihnă, permite mușchilor să se recupereze și să dezvolte forță treptat. Fiecare repetare reprezintă o investiție în independența și calitatea ta de viață. Un aspect crucial este ascultarea corpului. Respectarea limitelor individuale, evitând mișcările care cauzează durere sau disconfort excesiv, garantează o progresie sigură. Senzația de oboseală ușoară a mușchilor este normală și indică faptul că exercițiile au un efect. Profesioniștii în educație fizică specializați în vârsta a treia pot oferi îndrumări personalizate. Adesea, mici ajustări în tehnică pot potența semnificativ rezultatele exercițiilor de rezistență. Este important de subliniat că constanța depășește orice efort intens și de moment. 15 minute de exerciții direcționate zilnic sunt mai eficiente decât sesiuni lungi și sporadice. Regularitatea stimulează metabolismul muscular, promovând adaptări pozitive în organism. Combinația mișcărilor corecte, progresiei controlate și respectării limitelor individuale transformă exercițiile de rezistență în aliați puternici împotriva slăbiciunii musculare. Fiecare mișcare reprezintă un pas spre recâștigarea forței și vitalității în picioare. Implementarea schimbărilor în viața de zi cu zi necesită strategie și angajament. Vom explora modalități practice și accesibile de a incorpora secretele pe care le-am discutat anterior în rutina ta, transformând sănătatea ta musculară fără mari traume sau schimbări radicale. Exercițiile acasă pot fi incredibil de simple și eficiente. Imaginează-ți că folosești propriul tău living ca spațiu de antrenament. Sprijinindu-te de un scaun stabil, poți efectua genuflexiuni ușoare, menținând siguranța și dezvoltând forța în picioare. Nu trebuie să fii un atlet olimpic, ci doar să faci mișcări controlate și conștiente. Alimentația merită, de asemenea, o atenție specială. Nu vorbim despre diete restrictive sau meniuri complexe, ci despre alegeri inteligente. Proteinele slabe, precum puiul, peștele, ouăle și leguminoasele, pot fi mari aliați în întărirea musculară. Adăugarea unei porții suplimentare de proteină la micul dejun sau la prânz poate face o mare diferență. Hidratarea este un alt aspect fundamental, adesea neglijat. A bea apă regulat ajută la recuperarea musculară și menține corpul funcționând la parametri optimi. O sugestie practică este să ai mereu o sticlă la îndemână și să iei înghițituri mici pe parcursul zilei. Odihna și recuperarea sunt, de asemenea, esențiale în această ecuație. A dormi bine permite mușchilor să se recupereze și să se întărească. Stabilirea unei rutini de somn adecvate poate potența toate eforturile de întărire musculară.
Flexibilitatea și întinderile ar trebui să fie integrate zilnic. 5 până la 10 minute dimineața pot transforma mobilitatea ta. Mișcări blânde care nu cauzează durere, concentrându-se pe gambe, șolduri și coapse, pot aduce beneficii impresionante. Consistența depășește orice program intensiv și de moment. 15 minute de activități direcționate zilnic aduc rezultate mult superioare unor sesiuni lungi și sporadice. Secretul constă în regularitate și respectul față de limitele propriului corp. Motivația este un combustibil esențial în această călătorie. Stabilirea unor obiective mici și realizabile, sărbătorind fiecare progres, chiar și cel mai mic, ajută la menținerea entuziasmului. Amintește-ți, fiecare mișcare contează, fiecare centimetru câștigat reprezintă o victorie asupra sedentarismului. Corpul tău este capabil de schimbări extraordinare, indiferent de vârstă. Cheia constă în a crede, a acționa și a persevera. Picioarele puternice nu sunt un vis îndepărtat, ci o realitate posibilă cu dedicare și o strategie inteligentă. Depășirea obstacolelor în implementare reprezintă un moment crucial în călătoria de recuperare musculară. Recunoaștem că transformarea obiceiurilor nu se întâmplă peste noapte, mai ales când vorbim despre indivizi de peste 60 de ani. Motivația poate oscila, limitele fizice apar, iar timpul pare întotdeauna insuficient. Cheia pentru a depăși aceste provocări constă în înțelegerea profundă că acțiunile mici susțin schimbări mari. Nu este vorba despre a te compara cu tineri sportivi, ci despre a dezvolta o conexiune respectuoasă cu propriul corp. Reziliența apare atunci când acceptăm limitările noastre actuale, fără a permite ca ele să ne definească potențialul viitor. Multe persoane renunță la primele obstacole, interpretând dificultatea ca un semn al imposibilității. Această mentalitate trebuie deconstruită. Durerile musculare ușoare, oboseala inițială și chiar mici frustrări sunt parte naturală a procesului de recondiționare fizică. Secretul constă în a transforma aceste momente în învățare, nu în abandon. Strategiile practice pot face o mare diferență. Stabilirea unor obiective realiste, precum efectuarea a 3 exerciții simple pe săptămână, reprezintă deja un avans semnificativ. Documentarea progresului tău într-un jurnal, înregistrând senzații și mici realizări, funcționează ca un puternic motivator. Fiecare notare va fi un memento al capacității tale de a depăși. Adaptarea exercițiilor la ritmul tău și condiția fizică este fundamentală. Dacă o mișcare pare foarte dificilă, există întotdeauna o variantă mai ușoară. A te așeza și a te ridica de pe un scaun cu suport, a face întinderi stând sau a efectua plimbări scurte sunt excelenți pentru cei care încep. Sprijinul social de asemenea potențează rezultatele. Împărtășirea călătoriei tale cu familia, invitând un prieten să facă exerciții împreună sau participând la grupuri de vârstnici poate transforma procesul de întărire musculară într-o experiență plăcută și colaborativă. Autodescoperirea apare atunci când eliminăm presiunea externă și ne concentrăm asupra bunăstării noastre. Fiecare mișcare reprezintă un act de îngrijire de sine, o declarație tăcută că meriți vitalitate și calitatea vieții, indiferent de vârstă. A ne reaminti constant că călătoria este individuală și nu liniară ajută la menținerea unor așteptări realiste. Vor fi zile mai bune și zile mai provocatoare, iar toate acestea fac parte din procesul de reconexiune cu corpul tău și cu potențialul tău. Greșelile comune în căutarea întăririi picioarelor după 60 de ani pot transforma o călătorie promițătoare într-o experiență frustrantă. Multe persoane comit erori care nu doar că afectează progresul, dar pot duce chiar la accidentări sau la o agravare a stării musculare. Una dintre principalele erori este ignorarea completă a necesității de încălzire înainte de exerciții. Să sari peste această etapă crucială crește semnificativ riscul de accidentări musculare. Mușchii trebuie pregătiți treptat, mai ales când ne confruntăm cu corpuri care au traversat decenii de schimbări fiziologice. O altă confuzie frecventă implică intensitatea exercițiilor. Unele persoane, impulsionate de anxietatea de a recupera forța pierdută, încep rutine extrem de intense. Acest impuls inițial poate părea motivant, dar de obicei duce la renunțări premature sau, mai grav, la accidentări, care pot compromite permanent mobilitatea. O nutriție inadecvată reprezintă de asemenea o eroare critică. Mulți cred că pot întări mușchii doar prin exerciții, ignorând rolul fundamental al alimentației în procesul de recuperare musculară.
Proteinele, vitaminele și mineralele specifice sunt esențiale pentru regenerarea tisulară și menținerea masei musculare. Neglijarea hidratării este o altă problemă comună. Apa joacă un rol esențial în recuperarea musculară și în prevenirea crampelor și oboselii. Oamenii tind să reducă aportul de lichide pe măsură ce îmbătrânesc, ceea ce poate afecta semnificativ performanța fizică și recuperarea musculară. Ignorarea semnelor de durere sau disconfort constituie de asemenea o eroare gravă. Mulți încearcă să își împingă limitele corpului, interpretând orice disconfort ca pe o slăbiciune. În realitate, aceste senzații sunt semne importante care trebuie respectate și interpretate corect. Lipsa de consistență reprezintă un alt obstacol semnificativ. Efectuarea exercițiilor de manieră neregulată sau abandonarea rutinei după câteva săptămâni compromite complet rezultatele. Transformarea musculară necesită un angajament continuu și răbdare. A neglija importanța odihnei și recuperării este, de asemenea, dăunător. Mușchii au nevoie de timp pentru a se regenera și a se întări. Antrenamentele excesive fără perioade adecvate de recuperare pot duce la oboseală cronică și la reducerea performanței musculare. Prin urmare, întărirea picioarelor după 60 de ani necesită înțelepciune, răbdare și o abordare holistică. Înțelegerea și evitarea acestor greșeli comune poate transforma călătoria de recuperare musculară într-o experiență sigură, eficientă și cu adevărat transformatoare. Personalizarea procesului de întărire musculară este o strategie fundamentală pentru cei care doresc să recâștige forța picioarelor după 60 de ani. Fiecare corp are propria poveste, limitări și potențialități, ceea ce face absolut esențial să adaptăm orice program de exerciții la caracteristicile individuale. Înțelegerea că nu există o soluție universală este primul pas spre succes. Ceea ce funcționează perfect pentru o persoană poate să nu fie potrivit pentru alta. Factori precum istoricul medical, condiția fizică actuală, prezența bolilor cronice și chiar preferințele personale trebuie să fie luate în considerare în planificarea unei strategii de întărire musculară. Evaluarea individuală începe cu un diagnostic precis. Consultarea unui profesionist în sănătate, precum medic sau fizioterapeut specializat în vârsta a treia, permite identificarea limitărilor specifice și a riscurilor potențiale. Acest profesionist poate ajuta la dezvoltarea unui plan personalizat care să respecte particularitățile fiecărui organism. Unii indivizi pot necesita ajustări ale exercițiilor din cauza problemelor articulare, în timp ce alții vor avea nevoie de abordări mai ușoare din cauza condițiilor cardiovasculare. Exercițiile efectuate stând, folosind scaune sau suporturi, pot fi excelente alternative pentru cei cu mobilitate redusă. Nutriția necesită de asemenea personalizare. Necesitățile calorice și proteice variază în funcție de metabolism, greutate, nivelul de activitate fizică și condițiile de sănătate. Un nutriționist poate sprijini dezvoltarea unui plan alimentar care să susțină întărirea musculară într-un mod sigur și eficient. Ritmul și intensitatea sunt elemente cruciale în această personalizare. Unii indivizi pot progresa mai repede, în timp ce alții vor avea nevoie de o abordare mai graduală. Cheia este ascultarea corpului, respectând semnalele de oboseală, durere sau disconfort. Motivația și bunăstarea psihologică influențează de asemenea acest proces. Strategiile care iau în considerare profilul emoțional al fiecărei persoane, creând obiective realiste și plăcute, tind să obțină rezultate mai consistente. Flexibilitatea în executarea exercițiilor, deschiderea pentru ajustări constante și o perspectivă pozitivă transformă acest proces de întărire musculară într-o călătorie de autodescoperire și depășire. Personalizarea nu este doar o strategie fizică, ci o abordare holistică care ia în considerare ființa umană în întregimea sa. Călătoria noastră de întărire musculară ajunge la un moment decisiv al transformării. Fiecare strategie discutată reprezintă o piesă fundamentală în reconstruirea forței în picioare. Tehnicile pe care le-am împărtășit nu sunt doar exerciții, ci adevărate unelte de salvare a independenței și calității vieții. Încurajăm pe toată lumea să înceapă această revoluție personală, înțelegând că vârsta nu definește limitele, ci determinarea. Distribuie aceste informații, inspiră-i pe ceilalți și crede în potențialul de transformare al corpului tău. Forța este în tine, trebuie doar să acționezi asupra stimulilor corecți pentru a trezi această energie interioară.